Aici e cel mai frumos. Unde? Da, păi mâine cred că se pune zăpadă. Sasha, Sasha, uite-te la Dani. Sasha. E cam nasul când plouă, are găuricile astea aici. E voie acolo. La negru ar socializa și el, dar Da. l-am speriat puțin. Hai, trage-o mai pe alb aici, nu vezi că nici nu se vede acolo. Sasha, Sasha, Sasha. Bomboanele. Uite bomboanele. Ia. Sasha, bombonelele. Uite, dă să pupe fata, hai. Sasha, hai să te... Hai, un pupic, hai, un pupic, un pupic. Sasha, Sasha. Trage-o puțin de aia. Ea nu stă. Pupă fata, hai. Pupă fata. Pupă fata, pupă fata, pupă fata. Ia, uite așa, Sasha. Nu trebuie, măi.